Albaștrii sunt pregătiți de o nouă provocare. Mâine vor juca în deplasare la Turnul Măgurele cu CSM Alexandria. Astfel, etapa cu numărul 13 din Liga a doua înseamnă o deplasare de peste 360 de kilometri pentru Corvinul Hunedoara. Aceasta va fi ultima partidă înaintea unei noi întreruperi a competiției cu ocazia jocurilor echipelor naționale. Corbii și-au zborul mâine, 11 noiembrie, spre sudul țării, cu un moral bun, după 3 victorii din 3 posibile obținute în 7 zile, pentru ultima confruntare cu o nou promovată din sezonul regular. La fel ca adversarii din runda precedentă și gruparea din Alexandria iese în fața Corvinului după un prim succes în campionat, după 9 jocuri în care strânsese doar 2 puncte. O deplasare lungă împotriva unui adversar bine organizat, o echipă foarte reactivă. Drept dovadă au câștigat contra Botoșanului în meciul de cupă, au câștigat acum la Spartak. Va fi un meci dificil pentru noi, pentru că, mă repet, este o echipă reactivă, o echipă de tranziție, o echipă care construiește foarte bine, s-au întărit și la portar. Balauru este un jucător pe care îl cunosc, un jucător care a apărat la Liga 1. Gâdea, un jucător care a fost important în Liga 1, a jucat la CFR Cluj, a și marcat, are câteva 20 ceva de jocuri la Liga 1. Cană, la fel, un jucător care a fost în curtea FCSB-ului. Deci sunt o echipă, Mogoș, Simon, care au trecut și pe la noi. Cunoaștem, o echipă de calitate. Eu sper să ne impunem jocul și să câștigăm. Ne așteaptă o deplasare foarte grea, chiar dacă au puncte. I-am studiat acum. Și până la urmă, ultimul lor meci au câștigat împotriva unei echipe de Liga 1. Și nu contează cum e Botoșanul, dar i-au bătut. Cu siguranță ne așteaptă un meci greu și ei să-și dorească să ne bată. O echipă bună, cu jucători buni, tineri, care au fost pe la echipe mari ale României, chiar dacă n-au prea jucat sau alții au jucat. Ne așteaptă un meci foarte dificil. Ne iau în serios. Și asta trebuie să ne motiveze și pe noi mult mai tare. Partida de la Turnul Măgurele nu va fi transmisă în format video, dar desfășurarea jocului va putea fi urmărită în format live text pe pagina de Facebook FC Corvinul 1921 Hunedoara.